Mai îmi povesteau alți clienți despre sentimentul ăla de oboseală excesivă după ce intrau în contact cu anumite persoane. Ăștia sunt vampirii energetici. Câmpul energetic al persoanei cu vibrație scăzută efectiv se atașează la câmpul energetic al persoanei care are vibrație înaltă și e ca o ventuză, da? Și începe și absorbe din fluxul energetic al persoanei până când se încarcă. Cealaltă ajunge la un nivel foarte jos, cu stare de oboseală, cu stare de epuizare, nu mă pot concentra, nu mă pot aduna. Și atunci, bineînțeles că lucrând cu minutul meu QX, oamenii sau clienții ajung să descopere anumite direcții sau să caute sau să fie conștienți de anumite nevoi, să înceapă să facă schimbări. De la un timp, după ce se lucrează la nivel subconștient și se mai lămuresc lucrurile, ajungi să fii tot mai conștientă de nevoia și dorința de a schimba. Programările se pot face telefonic sau online. Cabinetul este situat în Timișoara, pe calea Bogdăneștilor, numărul 22. Poți să mă contactezi la numărul de telefon 0723 512025 sau prin e-mail la adresa contact@nicoletaiordache.ro.